din nou în Italia pentru Ferrari. Unii ar spune că vin mai des la Maranello decât mă duc la Pleșcoi, dar astea sunt răutăcisme și o să vă explic imediat de ce este foarte important că am ajuns acum la pistă la Fiorano. N-am venit să conduc, am venit să văd o mașină absolut fabuloasă, extraordinar de importantă pentru Ferrari. O să vă explic imediat de ce. SF90XX Stradale, mașina din spatele meu, este intersecția dintre două programe extrem de importante la Ferrari. Primul dintre ele este seria de mașini limitate, pe care Ferrari le face în ultimii 20 de ani ca vârf absolut al modelelor de stradă pe care le scoate. Exemple din trecut: 488 pista sau 812 competițione. Sunt mașinile pe care le caută, spre exemplu, Ion Țiriac când se duce pe la licitații. Celălalt program super important pentru Ferrari în ultimii 20 de ani se numește XX și el este de fapt o oportunitate oferită unui grup select de clienți, experți în pilotaj, ca să conducă mașini de curse pe pistă. Acum, pentru prima oară, Ferrari s-a gândit să facă o mașină care să combine aceste două lumi. Practic, s-au gândit să facă o mașină de curse pe care să o omologheze și pentru stradă. Iar rezultatul este ăsta din spatele meu. Cum spuneam, SF90XX Stradale. Această mașină fabuloasă este bazată pe SF90 pentru că SF90 este de fapt supercarul gamei actuale Ferrari. Mă rog, supercarul gamei actuale pentru acești oameni muritori de rând, să zicem, pentru că Daytona SP3 este în altă ligă. Este o mașină absolut impecabilă la nivel de performanțe, extraordinar de rapidă și foarte, foarte plină de valorile Ferrari. SF90XX Stradale duce aceste performanțe la următorul nivel. S-au adus modificări la motor, la motorul combustie internă, la cele 3 motoare electrice, la frâne și, desigur, la aerodinamică. Vă explic imediat ce înseamnă asta. SF90XX Stradale are 1030 de cai, adică 30 de cai în plus față de un SF90 normal, dacă se poate spune normal despre un SF90. Mașina asta face 0-100 de km pe oră în 2,3 secunde. Ajunge până la 200 de km cu start de pe loc în 6,5 secunde. Și mulțumită și acestei aripi fixe de pe spate, mașina produce o forță de apăsare la 250 de km pe oră de 530 de kg. Asta este ceva absolut fabulos. Asta merge cumva ușor împotriva direcției pe care a dat-o Enzo. Enzo a zis că eleron fix pe spate pun doar ăia care nu știu să deseneze mașini. Dar totuși, în istoria Ferrari, am avut F40 și F50 cu aripă fixă spate. Ceea ce înseamnă că SF90XX tocmai a intrat într-un club foarte, foarte exclusivist al modelelor Ferrari care merită să aibă acest eleron fix pe spate. Mașini cu performanțe de mașini de curse. Motorul combustie internă produce 797 de cai putere. V8, turbo, 4 litri. Turbinele au rămas aceleași, dar pistoanele au fost înlocuite. Și s-a mai făcut pe acolo niște magie, astfel încât puterea să crească și performanța mașinii să se ducă la următorul nivel. Motoarele electrice se ocupă să producă 233 de cai putere. Și asta, în combinație cu motorul combustie internă, practic face din acest hibrid cel mai rapid Ferrari din gama actuală. Din punct de vedere design, aici, în principiu, lucrurile stau foarte simplu. Practic, formele mașinii urmează funcționalitatea pe care au vrut să o aducă inginerii care au trebuit să răspundă la brieful de producție. Faceți un SF90 mașină de curse care să poată rula și pe stradă. Prin urmare, dacă stai să-l asculți pe Flavio Manzoni, designerul șef de la Ferrari, o să înțelegi mai bine cum toate aceste forme pe care le vezi pe mașină, începând de la aripa fixă și terminând cu toate brizurile pe care le vezi aerodinamice, înțelegi că fiecare centimetru al mașinii a fost gândit pentru performanță. Difuzor uriaș pe spate. Forme efectiv de mașină de curse. Această aripă fixă care merge în completare cu una mobilă care are două funcții, două poziții, una de low drag și una de high downforce. Foarte multe elemente de carbon,
jante de carbon, anvelope, Michelin Pilot Sport Cup 2 R, foarte multe elemente de carbon și la aerisirile pentru motorul combustie internă. Un plafon și o formă aerodinamică gândită fix pentru performanță. Foarte multe aerisiri și în partea din față, avem aici funcționale pe aripă, avem aerisiri în partea din față, avem canale care direcționează aerul astfel încât să răcească frânele și avem și o răcire eficientă pentru aerul cald. Ăsta este evacuat pe aici, prin capota față. Și desigur, atâta vreme cât te joci cu o aripă fixă spate, trebuie să te joci și cu fața mașinii, astfel încât forța de apăsare de pe puntea față să fie și ea fix ce trebuie din punct de vedere performanțe. Ferrari nu a comunicat încă timpul pe care îl scoate SF90XX Stradale pe Fiorano, dar ceea ce pot să vă spun eu este că odată ce pleci cu mașina de la pistă, tu poți să te bucuri la interior de toate lucrurile care să-ți facă viața un pic mai ușoară pe stradă. Sistemul de infotainment, desigur, modul în care stai în mașină, toate sunt familiare clienților de la SF90. Ceea ce o să găsești în schimb pe SF90XX Stradale și pe Spider este foarte mult carbon la interior, inclusiv pe scaunele astea absolut superb desenate. SF90XX Stradale costă 770.000 de euro. SF90XX Spider costă 850.000 de euro. Stradale se va produce în 799 de exemplare, Spiderul în 599 de exemplare. Dar nu vă faceți griji, toate sunt deja alocate. Tot ce putem noi să facem este să visăm la ele și să ne pregătim pentru următoarele ediții speciale venite din programul XX. Adică, sincer, sfatul meu ar fi să munciți mai puțin ca să aveți timp să faceți și bani pentru mașinile astea.